Ok, deci salutare toată lumea și bine v-am găsit la primul meu episod de pe acest canal. Primul meu episod o să fie de SG și acum o să mă întrebați de ce nu o fac pe servere premium, pentru că n-am cont premium, bineînțeles, și joc pe serverul ăsta. Este super șmecher, este ca MCSG-ul, de-aia m-am hotărât să joc pe el. Mie îmi place, adică, na, este un server destul de bun și sper să putem strânge cât mai multe like-uri la acest episod, pentru că este special, na? 3 like-uri măcar. V-aș ruga să strângem măcar 3 like-uri, pentru că este primul meu episod și da. Hai să vedem ce putem face, pentru că sunt și câțiva hackeri pe serverul ăsta, dar nu foarte mulți, deci eu zic că e mai bun serverul ăsta decât MCSG. N-am sabii. N-am sabii și asta e rău. Se poate să mor. Se poate să mor. Sau să am noroc să câștig. Cred că o să mor. Da, sigur. Mă alergă copilul ăsta. Mă alergă copilul ăsta care vrea să pună flint în stil. Hai că am fugit. Oricum. Nu știu de ce vrea să-mi pună, că vede că nu mor. Tot vine după mine? Nu mai vine. Ok, sper să nu se miște în lag, nu știu ce are frepsul de nu merge. Adică îmi filmează puțin și pe aia pur și simplu mi se închide filmarea. Nu știu de ce, să mă ajutați voi. O să vă arăt. Și hai să vedem. Bun, nicio sabie. Nu știu, e cam rău dacă nu găsesc nicio sabie. Nu e nicio sabie. Ok, hai să vedem. Sper să nu mor, pentru că e primul meu episod și nu aș vrea să mor. Dar, după cum vedeți, nu am nicio sabie și nu am cum să câștig dacă nu am nicio sabie. Da, și nici nu-mi dă nicio sabie. Așa mai e serverul ăsta câteodată. Uitați-vă și dumneavoastră, am 5 golden apple și n-am nici o sabie. Deci e incredibil așa ceva. Am 2 bețe, dar n-am nici iron. Ok. Cam gravă treaba. Mai am aici 2 chesturi. Ai, bă, nici aici și nici aici. Cred că o să mor. E sigur că o să mor, pentru că n-am nimic bun și nu am cum să câștig. Dar eu o să-l pun, fie că câștig, fie că nu. Eu o să-l pun episodul, pentru că m-am chinuit de prea multe ori să filmez. În sfârșit o sabie, perfect. Și niște golden apple-uri. Cred că o să câștig meciul. Acum că am o sabie, dacă un diamant. Nu am nimic de diamant, dar totuși iteme destul de bune. Full iron oricum avem. Nu avem full iron, nu mai trebuie cască. Aruncăm supele jos. Ne punem golden apple-urile. Ne facem un flint mai bun. Mai luăm de aici un flint. Ok. Așa. Mai trebuie un diamond. Bank. Sper să nu vină cineva să mă omoare.
în sfârșit un diamond. Perfect. Ce-mi doream eu. Acum să nu înceapă deathmatch-ul, pentru că dacă începe deathmatch-ul, nu mai am șanse. Hai să arunc și ăstea. Pentru că oricum nu o să mănânc. Băgăm un golden apple, avem 12 golden apple-uri. Deci... am mai găsit aici ceva. Am mai găsit aici ceva. Și uite-l pe băiatul Xpixel. Mă bate băiatul acesta. Rect i-am dat lui Xpixel. I-am dat rectul. Am avut noroc pentru că băiatul ăsta joacă destul de bine. De fapt, juca destul de bine. Văd că l-am bătut. Nu a fost așa greu să-l bat. N-am mai avut timp să fac sabie. Nu veniți pe mine! Băteți-vă voi așa. Să nu vină pe mine, pentru că dacă se bagă pe mine... Copilul ăla e mort. Așa, și acum hai să-ți dau ție rectul. Mort! Deci, cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!